Astăzi ne-am făcut de cap și ne-am cumpărat multe haine, multe cârpe, multe țoale. Am dat un salariu de pe o lună, pe tot ce vedeți aici. Și haideți să descoperim împreună, poate avem timp să și probăm ce am luat. Noi în seara asta am fost la Fashion House. În ce zonă este? Restul. Militar rezidenți pe acolo, în zona aceea. Și chiar am stat destul de mult, am stat câteva ore, nu mă gândeam. Dar vreau să vă zic că am găsit multe lucruri drăguțe și la prețuri accesibile. Foarte multe magazine, nici nu știam unele dintre ele. Nu știam că mai există, chiar am descoperit magazine noi. Cum ar fi... Care este? Este un magazin turcesc cu produse pentru bărbați. Foarte drăguțe. Soțul meu și-a luat multe lucruri de aici, multe căinuțe. Hai să începem. Hai să vedem, Draga, ce ți-ai luat. Și-a luat un plover. De asta cred că pot să-l port și eu. Ia să vedem. Deci ăsta este un plover, un bluzon pentru bărbați de la magazinul acesta turcesc. Nu știu, n-am mai intrat niciodată, n-am mai auzit de el, habar n-am. Dar lucruri foarte bune, nu știu. Acum calitatea rămâne să vedem noi. Deci aceasta este prima bluză cu care începem. Este pentru bărbați, da? Așa. Am scăpat de una. De la același magazin am mai cumpărat așa. Deci foarte drăguț. Ne-a dat și husă și cu umeraș. Ia uitați. Wow, super. O să vă scriu și prețul jos să vedeți. Eu nu mai știu, aveau reduceri peste tot. Cel puțin 20% pe articol. Multe magazine aveau deja un preț redus, iar din acel preț se mai făcea încă o reducere. Deci reducerea era și mai mare. Ia uitați ce palton frumos! Este superb! Este tot așa de bărbați. Nu cred că este impermeabilă după material. Nu pare a fi impermeabilă. Foarte drăguț. Se vede? Se vede tot? Tu? Vrei să probezi, Dragă, să vezi cum vine? Sau probez eu? Dar v-am zis, nu este pentru mine, deci o să-mi fie mare. Așa. Deci două produse până acum pentru bărbați. Am mai scăpat de încă o puncă. Tot de acolo o husă. Na. Mai bine aranjează direct pe husă. Ajutorul meu aici. Așa. Noi hainele de obicei le spălăm înainte să le purtăm. Dar aceste haine, paltoane, ceci, nu le spăl. Pentru că oricum le port peste bluză, peste maieu, peste cămașă, deci nu intră în contact direct cu pielea, așa că nu o să le clătesc. Sau poate da, nu știu, vedem, dar de obicei nu clătesc hainele acestea, geci, adică. În schimb, ce vine în contact direct cu pielea, le spăl înainte să le port. Aici este tot o geacă de bărbați. Se închide partea asta din fâși sau se poate da jos, este cu fermoar, deci se poate da jos. Acesta este tot pentru soțul meu. Este superbă. O haină nici foarte elegantă, dar nici foarte sport, este mai casual. Cu nasturi, foarte multe detalii, foarte drăguț, cu buzunar.
Mi-a plăcut foarte mult și lui stă super. Stă super bine. Deci asta, toate aceste articole, toate aceste 3 articole sunt cumpărate de la un singur magazin. V-am zis, este un magazin turcesc, nu știam de el. Cum mi se pare? Prețul întreg pentru această haină este 450 de lei și am dat mai puțin de 250 de lei. Scrie aici 250 de lei, dar la acasă mi s-a mai făcut încă o reducere, deci am dat mai puțin de 250 de lei. Eu zic că se merită la cât de bine arată. Poftim, iubirea. Și asta. Și umerașii, ne dai și umerașii. Așa. Dacă tot am început cu bărbații, hai să vedem ce și-a mai luat el. Și eu o să rămân la urmă. De la Pepe Jeans, o pereche de Adidas. Niște Adidas Sport. Așa, sunt drăguți, simpatici. Aceștia, de exemplu, cât au fost? Pantaloni bărbați. 100 și ceva de lei am dat pe acești Adidas. Scrie 173, dar cred că s-a mai aplicat o reducere din acest preț. Deci până în 150 de lei am dat. Serios, de la Pepe Jeans 150 de lei? Da. Așa, ăștia sunt tot pentru soțul meu. Poftim, dragă. Aici. Pe iar tu ce ți-ai mai luat? Astea sunt, uite, aici, Adidas, și astea sunt ale mele. Ăsta, Tommy Hilfiger. Da. De la Tommy Hilfiger. Încă o geacă, tot pentru bărbați. Nu pare cine știe ce, dar când și-a pus-o pe el chiar îi stătea bine. Așa e interiorul. Uite, are carouri, zice că nu-ți plac carourile. Prețul este de 490 de lei, de la 700 de lei redusă. Dar nu am dat 490 de lei pentru că s-a mai aplicat încă o reducere de 40% din preț. Această ofertă cred că a fost doar astăzi. Nu știu dacă este tot timpul așa mare discount. Deci aceasta este o geacă pentru bărbați. Foarte drăguță. De la Tommy. Poftim. Și? Atât ți-ai luat tu? Ba nu, mai ai pe aici ceva. Niște pantaloni de la Lecoq Sportiv, parcă, nu? Lecoq Sportiv. Niște pantaloni de training. Acestea, nu știu, au avut reducerea mai mică. În jur de 100 și ceva de lei am dat pe acești pantaloni. Tot de bărbați sunt. Niște o pereche de training, nu e cine știe ce. Materialul e ok, este bumbac, se simte plăcut la atingere. Deci aceștia tot pentru bărbați. Așa, și tu ți-ai mai luat ceva? Ți-ai mai luat. Hai că încă n-am terminat cu tine. De la aceeași marcă, Lecoq Sportiv, un hanorac cu alb și portocaliu. 150 de lei a fost asta. Redus de la 230. E un hanorac pur și simplu, dar nu știu, se simte super bine. Se simte super bine la atingere. Este bumbac. Sunt curioasă de unde zice că este. Zice Franța. Nu știu acum dacă chiar este fabricat în Franța, dar deci e super la atingere. Un hanorac tot pentru bărbați. Bine, asta ar fi între noi vorba. Lucrurile care îi vin lui și îmi vin și mie, le mai împrumut așa de la el. Poftim. Și tot el și-a mai luat încă o bluză cu fermoar, dar este doar aici sus la gât, la baza gâtului este fermoarul.
Deci o bluză pentru bărbați. Nu e căptușită, este doar din bumbac, dar este grosuță. Este perfectă pentru luna aceasta, ianuarie. Deci la câte haine am luat acum, n-am mai luat de mult timp. Nici anul trecut nu ne-am luat atâtea haine. Am început anul bine, deci am cheltuit cam mulți bani, cheltuim de obicei atâția bani pe haine. Dar tot anul nu știu dacă o să ne mai cumpărăm ceva, adică nici nu mai am de gând să mă mai duc în magazine. Mi-a ajuns astăzi la câte ore ne-am plimbat pe acolo. Ce ne-am mai luat așa anul trecut? Dacă am mai văzut o pereche de pantaloni și ne-am mai cumpărat sau un tricou, ceva, dar nu ne-am dus expre, băi, am nevoie de bluză, mă duc să-mi cumpăr bluză, mă duc să-mi cumpăr geacă sau cum am făcut astăzi, abuz în serviciu. Astăzi am cumpărat foarte multe. Deci să ne țină un an de zile, 2 ani, 3 ani, 4 ani, nu știu cât ori rezista și ele. Lecoq sportiv Franța. Da? Am scăpat de iubitul meu soț. Și acum trecem la mine, la J. Hai să vedem cu ce să începem. Uite, am săculețul de la Guess. Guess Who. Și de acolo mi-am luat o poșetă care a fost 324 de lei. Redusă la 324 de lei. Prețul de bază fiind prețul inițial de 719 lei. S-a părut super drăguță, mai ales și culoarea. Abra! Înăuntru. Ce mai găsim și înăuntru? De aici sunt niște pungi. Deci înăuntru vine așa. Are și buzunar cu fermoar înăuntru. E practică. Chiar dacă este micuță. Foarte drăguță culoarea. Așa, asta este ce mi-am luat de la Guess. Sincer, n-am văzut foarte multe lucruri drăguțe. Chiar eram curioasă ce produse au la Guess. Mi-am luat acum vreo 2 ani, parcă, tot de la același magazin, o geacă de iarnă cu vreo 70% discount, 80% discount. Deci asta este Guess pentru mine. Așa, de la Nike, uitați cu ce cutie, cutie fără capac, Just Do It, pentru că, de ce este în această cutie? Așa era expusă la raft, erau foarte multe cutii expuse și probabil nu avea loc ca să păstreze și carcasa. Și așa mi-au dat, deci nu mi-au dat altă cutie. Da. Oricum, eu le scot din cutii, nu le țin în cutii. Am un dressing și niște rafturi speciale pentru încălțări și nu le țin în cutii pentru că mi-ar ocupa foarte mult din spațiu. Acum câțiva ani le țineam într-adevăr în cutii toate încălțările, dar când vreau să mă încalț, trebuia să mă uit în fiecare cutie să văd ce e acolo, ce e acolo, ce e acolo și am zis că nu. Așa, de la Nike mi-am luat Adidas. Niște Adidas, nu știu, așa stau să mă zici că sunt Adidas de fotbal, dar nu, cred că sunt Adidas pentru mers la munte, cățărat, nu știu, drum mai alunecos sau ceva, pentru că are acești zimi sau nu știu cum să-i zic pe talpă. Dar mi-au plăcut super mult, super mult. M-am rugat de soțul meu ca să-mi ia, pentru că sunt de te încalci cu Adidas ăștia, că nu sunt prea pe gustul lui, dar pe gustul meu sunt. Am probat așa și altă culoare, aveau și altă culoare, ceva cu portocaliu și roz pal, dar pe verde mi-a plăcut mult mai mult. Ia uitați. Și au fost, nu știu, în jur de 400 de lei reduși. Ce părere aveți?
Chiar dacă sunt închiși la culoare, totuși au roz. Deci se vede că sunt de fete. Așa că nu ai cum să înfuri Adidas și să te încalzi cu ei. Oricum nu sunt mărimea lui. Am scăpat. El nu are cum să ia lucruri de la mine pentru că nu-i vin. Dar lucrurile lui mie îmi vin pentru că sunt mai largi. Așa. Așa scăpăm de astea. Polo ASSN. Primul magazin în care am intrat și mi-am și luat. Hai să vedem ce mi-am luat. O cămașă. O cămașă simplă, din bumbac. Asta este bine, că e din bumbac. Așa. Este drăguță. Sper că nu am vine aici. Și mi-am mai luat și un tricou. Deci după aceea, ca să scriu prețul, o să iau toate bonurile. Sper că nu am pierdut niciun bon. Dacă nu scrie pe desfășurătorul de la card. Așa. Și un tricou pe verde. Acesta pentru vară. Foarte drăguț. Îmi stă bine cu verde. Și nu prea am chestii verzi. Culmea e că Adidas și mi-am luat tot cu verde. Cei de la Nike, tricoul acesta tot cu verde. Da. Așa. Și mi-am luat și eu un hanorac, tot de la Lecoq Sportiv. Pe negru. Chiar dacă este training, când mi l-am pus pe mine mi s-a părut puțin așa elegant. Nu știu, și vine bine. Vin pe negru. Stă bine? Are și buzunare. Nu mai știu cât a fost acesta. Nu știu, o să mă uit oricum pe bonuri și o să scriu și prețul. 209 lei. Și atât? Cam atât. Serios, asta e tot ce am luat? N-am luat chiar atât de multe. Parcă Atât acum de- dacă stau să le număr, atât ți-ai luat mai multe lucruri decât i-am luat eu. Ai pierdut ceva. Serios, atâta? Cămașa... Serios, atât mi-am luat, așa puțin? Deci cam atât ne-am luat noi astăzi de la Fashion House, unde este un complex cu multe magazine de marcă și este un fel de outlet. Deci eu nu cred că mai găsim modelele acestea în magazinele din mall. Și mereu au reduceri. Dar astăzi am prins noi așa o reducere mult mai mare. Deci din prețul de redus a mai făcut încă o reducere de minim 20%. În magazinele în care am intrat noi, majoritatea aveau 40% discount. Și am intrat doar în câteva magazine. Sunt multe magazine, depinde și ce căutați. Și chiar sunt mulțumită de ce am luat. Am luat multe lucruri. Nu mă așteptam să găsim lucrurile atât de drăguțe. Probabil că am intrat și în magazine care noi de obicei nu intram. Deci în alte magazine și de asta am găsit lucruri drăguțe și par a fi de calitate. Cam atât pentru seara asta. Ne vedem data viitoare. Și spuneți-mi ce părere aveți despre ce am cumpărat noi, ce am achiziționat astă seară. Seară bună! Pa!